La capitolul investiții, prioritatea administrației locale din Grădiștea o constituie asfaltarea drumurilor. Edilul Ilie Boiangiu a reușit deja să finalizeze 16 străzi, însumând 10 km de drum și așteaptă finanțare prin CNI și alte surse pentru celelalte artere rutiere. S-a definitivat proiectul anul trecut pe PNDL 2, nu sunt probleme deosebite. S-a cunoscut pe perioada asta de intemperii și de ploi că n-am mai necesitat un volum foarte mare de muncă pentru piatră dislocată, reafacere platforme de drum. Deci este un mare avantaj lucrările făcute pe PNDL, în perioada aceasta, pe programul acesta PNDL. Și așteptăm în continuare. Am depus un proiect încă pe 10 km. Pe CNI suntem în lista de sinteză. Să vedem în continuare dacă se face finanțare din prin CNI sau să dau proiectele pe altă alt minister, altă organizare a guvernelor sau care, ce se va mai întâmpla de acum acolo. Am înțeles că sunt foarte multe depuse. În rest, mai avem de pregătit încă vreo 3 km prin fondul de la bugetul local din excedentul din anii trecuți. Și suntem la întocmirea documentației pentru aceste proiecte, pentru aceste drumuri, proiectul pentru aceste drumuri.